Astăzi, înainte, însemnarea bunei voinței a lui Dumnezeu. Chiar și El cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Pe prea sfânta, curată, prea binecuvântată, slăvită, stăpâna noastră, pe Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu toți Sfinții să o pomenim. Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Că ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aleluia, aleluia, aleluia. Doamne, nu cu mânia Ta să mă mustri pe mine, nici cu urgia Ta să mă cerți. Aleluia, aleluia, aleluia. Miluiește-mă, Doamne, că neputincios sunt. Vindecă-mă, Doamne, că s-au tulburat oasele mele. Aleluia, aleluia, aleluia. Și sufletul meu s-a tulburat foarte și Tu, Doamne, până când. Aleluia, aleluia, aleluia. Miluiește-ne pe noi, Doamne, miluiește-ne pe noi, că nepricepându-ne de niciun răspuns, această rugăciune aducem Ție, ca unei stăpâni noi păcătoși și robii Tăi, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Doamne, miluiește-ne pre noi, că întru Tine am nădăjduit. Nu Te mânia pre noi foarte, nici pomeni fără de legile noastre, ci caută și acum ca un milostiv și ne izbăvește pe noi de vrăjmașii noștri, că Tu ești Dumnezeul nostru și noi suntem poporul Tău, toți lucrul mâinilor Tale și în numele Tău chemăm. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ușa milostivirii deschide-ne nouă, prea binecuvântată, născătoare de Dumnezeu, ca să nu perim cei ce nădăjduim într Tine, să ne mântuim prin Tine din nevoi, că Tu ești mântuirea întregului neam creștinesc. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila Ta și după mulțimea îndurărilor Tale, Șterge fără de legea mea, mai vârtos mă spală de fără de legea mea și de păcatul meu mă curățește. Că fără de legea mea eu o cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție unui am greșit și rău înaintea Ta am făcut, ca să fii îndreptățit în cuvintele Tale și să biruiești în veci legatul. Că iată, cu fără de legi m-am zămislit și în păcate m-a născut Maica mea. Că iată adevărul a iubit, cele nearătate și cele ascunse ale înțelepciunii Tale mi-ai arătat mie. Zdrobi-mă vei cu isop și mă voi curăți, spăla-mă vei și mai vârtos decât zăpada mă voi albi. Auzului meu vei da bucurie și veselie, bucura-se coroasele mele cele smerite. Întoarce fața Ta de către păcatele mele și toate fără de legile mele ștergele. Inimă curată zidește cu mine, Dumnezeu, și Duh drept înnoiește cu cele din lăuntru ale mele. Nu mă lepăda de la fața Ta și Duhul Tău cel Sfânt nu va de la mine. Dă-mi mie bucuria mântuirii Tale și cu Duh stăpânitor mă întărește. Învățează pe cei fără de lege căile Tale și cei necredincioși la Tine se vor întoarce. Izbăvește-mă de vărsarea sângelui, Dumnezeule, Dumnezeu mântuirii mele. Bucura-se va limba mea de dreptatea Ta. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda Ta. Că ne-ai fi voit jertfă te-aș fi dat, artele de tot nu le vei binevoi. Jertfa lui Dumnezeu, Duhul umilit, inima înfrântă și smerită, Dumnezeu nu o va urgisi. Fă bine, Doamne, cu bunăvoirea Ta Sionului și să se zidească zidul Ierusalimului. Atunci vei binevoi jertfa dreptății,
prin osul și arde de tot, atunci vor pune pe altarul tău visei. Stăpâne Hristoase, milostive, miluiește și tămăduiește pe robii tăi, unde lemnul îndurării tale, stăpâne, mângâind pururea sufletele și trupurile oamenilor, și păzind prin unde lemn pe credincios însuți și acum prin unde lemn miluiește pe cei ce caută scăpare la tine. Stăpâne Hristoase, milostive, miluiește și tămăduiește pe robii tăi. De mila ta, stăpâne, este prin tot pământul. Pentru aceasta, cum de lemnul tău cel dumnezeiesc, fiind un și astăzi, cerem cu credință să ni se dea nouă mila ta cea mai presus de minte. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Iubitorule de oameni care ai poruncit cu milostivirea apostolilor tăi, să plinească ungerea cea sfântă pentru robii tăi cei neputincioși, pentru rugăciunile lor, miluiește-ne pre noi pe toți cu ungerea ta. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Una curată, ceea ce ai îmbogățit adâncul păcii, cu rugăciunile tale, cele de-a pururea către Dumnezeu, izbăvește pe robii tăi de toate neputințele și necazurile, care încetat să te mărească pe tine. Stăpâne Hristoase, milostive, miluiește și tămăduiește pe robii tăi. Tu însuți, Cel ce ești minunat și milostiv pentru oamenii cei credincioși, dă, Hristoase, acestora celor ce bolesc cumplit harul tău de sus. Stăpâne Hristoase, milostive, miluiește și tămăduiește pe robii tăi. Stâlparea ce de măslin ai arătat odinioară străcitarea poporului, prin milostivirea ta cea dumnezească, mântuiește-ne, Doamne, prin unde lemnul tău cel sfânt, pe noi, pe toți cei ce pătimim. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Cu luminarea luminii celei dumnezeiești, luminează cu mila ta, Hristoase, pe noi prin ungerea ce vine acum cu credințe spre mila ta. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Caută de sus cu bunăvoință, Maestra Pătătorului a toate, și cu rugăciunile tale dezleagă suferința cea amară a acestuia ce bolește. Ca cel ce ești izvor dumnezeiesc al milei și adânc al marii milostiviri îndurate, arată râurile milei tale celei dumnezeiești și tămăduiește pe toți. Revarsă izvoarele cele bogate ale minunilor și spală pe toți, că la tine pururea alergând, cu căldura cerem har. Doctorul și ajutătorul celor de sus, sunt în dureri, izbăvitorul și mântuitorul celor neputincioși, însuți, stăpâne al tuturor, și Doamne, dăruiește tămăduire neputincioșilor robilor tăi, îndurate, și miluiește pe aceștia care mult au greșit, și izbăvește de păcatele voastre, ca să slăvească puterea ta cea dumnezeiască. Stăpâne Hristoase, milostive, miluiește și tămăduiește pe robii tăi. Mântuitorule, Cel ce ești mirul cel de stricăcios și vărsat prin har, care curățește lumea, îndură-te și miluiește pe aceștia care șum cu credință în Dumnezeirea ta rănile cele trupești. Stăpâne Hristoase, milostive, miluiește și tămăduiește pe robii tăi. Însemnând acum pe robii tăi cu bucuria peceții tale, fă, stăpâne, simțurile lor intrare de netrecut și de necuprins, pentru toate puterile cele potrivnice. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Cel ce ai poruncit ca cei bolnavi să cheme pe Sfinții tăi slujitori, să se tămăduiască prin rugăciunile lor și prin ungerea cu îndelemnul tău, iubitorule de oameni, mântuiește cu mila ta pe aceștia ce pătimesc. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Născătoare de Dumnezeu, pururea, Fecioară, Preasfântă, și aceștia cu vermântare și păzitoare, liman și zid, scară și turn, miluiește și tămăduiește pe cei ce bolesc, că la tine au alergat.
Stăpâne Hristoase milostive, miluiește și tămăduiește pe robii Tăi. Cel ce ești adâncul milei bunule, miluiește milostive, cu mila Ta cea dumnezeiască, ca un îndurat pe aceștia ce pătimesc. Stăpâne Hristoase milostive, miluiește și tămăduiește pe robii Tăi. Cel ce sfințești de sus în chip tainic sufletele și trupurile noastre, pe semnul dumnezeiesc al feceții Tale, Hristoase, cu mila Ta, tămăduiește-ne pe noi pe toți. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Prea bunule Doamne, Cel ce cu dragostea Ta cea negrăită ai primit ungere cu mir de la desfrânata, îndură-te de robii Tăi. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Maica Făcătorului, ceea ce ești întru tot lăudată, curată, prea bună stăpână, îndură-te de cei ce se ump cu îndeleturi cel Dumnezeiesc și miluiește pe robii Tăi. Stăpâne Hristoase milostive, miluiește și tămăduiește pe robii Tăi. Iubitorule de oameni, Cel ce ai arătat prin cuvintele Tale ungerea împăraților prin un de lemn și ai desăvârșit aceasta și prin semnul peceții Tale pentru arhierei, mântuiește ca un îndurat și pe aceștia care pătimesc. Stăpâne Hristoase milostive, miluiește și tămăduiește pe robii Tăi. Demonii cei cumpliți să nu se atingă de aceștia ce-și însemnează simțurile cu ungerea dumnezeiască Mântuitorului, ci îi apără pe dânsii cu acoperământul slavei Tale. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Tinde mâna Ta din înălțime, iubitorule de oameni, și sfințind un de lemnul Tău acesta, Mântuitorule, dă-l robilor Tăi spre sănătate și izbăvire de toate bolile. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Maica Făcătorului te-a arătat în casa Dumnezeului Tău măslin roditor, prin care lumea s-a umplut de milă, pentru aceasta mântuiește cu mângâierea rugăciunilor Tale pe acesta ce pătimește. Cel ce ești izvorul milei, prea bunule, izvorăște de toată suferința pe aceștia ce cad cu credință fierbinte, la mila Ta cea negrăită, îndurate și ușurându-le neputințele Tale dumnezeiesc, culcare de sus. O Mântuitorule, te cerești din voi Dumnezeu, care cu milă și cu durerile Tale te mântuiești cu tură foarte milă, sufletelor și îndrobirea trupurilor, însuți vindecă și pe aceștia ce pătimesc, în neputințe tămăduire Duh. Stăpâne Hristoase milostive, miluiește și tămăduiește pe robii Tăi. Când se vor mirui capetele tuturor cu ungerea lemnului, Hristoase, Doamne, acestora care cer milă de la Tine, dăruiește-le, cu mila Ta cea bogată, roata bucuriei și a izbăvirii. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Sabie împotriva diavolilor este pecetea Ta, Mântuitorule, iar prin rugăciunile preoților foc care mistuiește patimile sufletești. Pentru aceasta cu credință Te lăudăm pe Tine, noi cei ce am primit vindecare, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tu ceea ce ai purtat în pântece pe Cel ce pe Tine toată în palmă și L-ai întrupat în chip minunat, după cum a bine plăcut lui Dumnezeu, Te rugăm, Maica lui Dumnezeu, fă-L milostiv spre aceștia care pătimesc. Stăpâne Hristoase milostive, miluiește și tămăduiește pe robii Tăi. Miluiește-ne pe toți, Mântuitorule, fă mare și dumnezeiască mila Ta, că pentru aceasta ne-am adunat noi toți, ca închipuind cu taina coborârea îndurelor Tale, să aducem cu credință ungere cu îndelemnul robilor Tăi, pe care te măduiește cu puterea Ta. Stăpâne Hristoase milostive, miluiește și tămăduiește pe robii Tăi. Cu curgerile milei Tale, Hristoase, și cu ungerile preoților Tăi, spală, Doamne, ca un îndurat durerile și rănile și apăsările chinurilor acestora ce sunt chinuiți de suferințele patimilor, ca fiind mântuiți să Te slăvească pe Tine cu mulțumire. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Să nu îndepărtezi, Stăpâne, mila Ta de la noi, ce însemnăm cu chipul plecăciunii celei de sus al bucuriei, să nu treci cu vederea pe cei ce cu credință strigă pururea, binecuvântați toate lucrurile Domnului pe Domnul. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Fecioară